Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, inspiră și expiră de câteva ori profund. Și relaxează-te maximal. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund, iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxat. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2.
Încă un pic și ești aproape acolo. Și unu. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Mergem la 3 într-un spațiu prielnic pentru a efectua sesiunea de investigație de astăzi și ne ridicăm nivelul energetic și vibrație până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Elena, cum găsești spațiu? Unde ne aflăm? Acum e bine, era tot felul de imagini. Mhm. Ce nivel este? Acum e 10, dar am în față un corp robotic care se uită încearcă să uită pe hublou la noi. E fața asta de zeta. Are o fereastră mică care Mhm. încearcă să o dea la o parte să uite la noi. Îl invităm în fața noastră la 3. 1, 2 și 3. Nu prea rezist aici. Că era deschise Mhm. fereastră de jos, din dimensiunile joase. Mhm. Deschidem un canal către el la 3. 1, 2, 3. Îl salut și mă interesează care e scopul lui de a ne urmări. Ce Deci, spune e altceva, ce citesc informație e altceva. mhm. Se sfiește să spună adevărul? Nu se sfiește. Vrea să ascundă. În primul rând că vrea să fure informația. Vrea să fure informația. Asta Într-atât am informația văzut. este prețioasă pentru el, Da, dar el zice că a venit ca păzitor. păzitor Să păzească informația. Să să nu păzească informații. ajungă în alte mâini. Distractiv. Când Uh, ești observator. Când, cum se gândește el să o apere? Păi, în primul rând să ne uităm în spatele lui și să vedem legătura cu tema. Nu are nicio legătură. Vrea să afle informații. El e într-un spațiu negru. Când ne-am uitat în Ori, spate, oricum, informația o vom livra-o către mm, toți. mm, vrea să o închidă. Că de aia mi-a închis și laptop. Mhm. Bine, la 3 formez o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3, o informez cu iubire necondiționată și eu îndrept către el și către cei care l-au trimis, 1, 2 și 3. Mm, iubire nu. E vibrația sursei. E impregnată cu ce și o mai văd că o mai sparg bula asta de lumină, așa că portalul din sursă e cel mai Da, să ducă direct vibrația sursei. toate, dacă are intenția de a primi informații, o poate primi direct din sursă primordială. Da. Da. Da, Pe bine. vibrația sursei nu ne mai complicăm să... Da, îi deschidem canal
în portalul drept în sursă, la 3, 1, 2 și 3. Bine, Elena nu poate să înceapă nimic fără mici peripeții, hazlii. Tema noastră de astăzi de investigație ține cont sau este legată de sălile amnete. Așa că la 3 te conectezi cu toată informația legată de aceste săli, 1, 2 și 3. Mai informație care vine și văd portalul către lumina în dimensiuni foarte înalte. Ele, de fapt, prima dată au fost niște lumi care s-au construit în creația liberă. S-au creat în universurile libere, nu în Matrix. Și am Așa. mai văzut o imagine în inducție și acum fac legătura și mi-arată imaginea. Văd o imagine, era unul deasupra o lume foarte colorată și cu multă verdeață, multe creaturi foarte frumoase și jos era cineva care urmărea să găsească o punct de intrare, să, să desfacă creația asta să scurgă în jos. Deci asta este primele mele imagini și informații care îmi vin. Și este o creație diversă. Este o creație cu tot felul de ființe, cu cristale, cu multă informație. Deci este ca o bulă de, să spun, o bulă, că nu este o bulă, este o creație imensă, uh, Sălile cu amnete originale. originale, da. Uh, Sunt imense, sunt cristale de lumină, sunt ființe de toate felurile, sunt informație acumulată, informație în ființe și în tot ce este. De fapt, s-a pornit, aici s-a plecat, aici să se creeze o lume, uh, așa zis, extraordinară. Nu găsesc cuvântul. A, perfectă, da, perfect. Nu vorbesc din punct de vedere verbal, fără să fie interferată de nimic. Lumea cea pură, ideală, da? Da, Mai dau o dată întrebarea. Ce sunt dincolo de mițelele amnete? Să mai vine ceva informație? creație, informație și manifestare. În creația originală, când s-au spart, Mhm. au fost aduse în diferite dimensiuni, preluate, informația transformată tot mai dens în, în, pe dimensiuni și făcute anumite creații speciale unde pot fi folosite de ei. Și văd De ei, de cine? de cei care au spart și văd că toată informația asta care să nu le scape, să nu plece, e închisă în
în cristalele astea de deasupra. E închisă în anumite, da, tot cristale sunt, totul. Și e de la energetic până la materie. Actualmente Petera este închisă de Mama Terra, zona asta, amnetii de informație. Nu se mai dă voie din creație să se acceseze informația originală și partea de creatori, deci sufletele care au venit să manifeste creația și să creeze. Acum este închisă ca o bulă energetică, nu mai este. Unde se află cu adevărat aceste săli? De aia le și spune sălile dinamnetică, sunt mai multe dimensiuni. Acum nu mai sunt cele care le spun sălile dinamnetice, nu mai sunt și de fapt așa au fost denumite. Sunt Nu cele, s-au, doar cele sparte, nu? da, cele Sau sparte, denaturate. da, denaturate și așa le-au denumit amnetii. A, Sau sunt create denaturat după o da, da, versiune. în versiune originală. Să se ducă, e ca și cum sunt informațiile akashice. Și văd că Akasha e tot o. Unii le numesc Akasha și alții le numesc, că văd când am suprapus cuvântul, e, e unul și același. E unul și Acum, același. da. Cine le poate accesa și cine nu le poate? Aici sunt două aspecte. Cei care sunt cu intenție pură, accesează pur și simplu informația. Informația există. Cei care sunt din dorința să afle informații și să vadă, ajung în sălile astea din Akasha acum. În cea denaturată, da? Da. Și mai este una și în Shambhala, mai micuță. Cristalele astea care sunt uh, e ca o, cum să zic, sala asta de informații, ca un mic, așa zis, rai. Paradis. Da, rai, paradis. Care este primul prag pe care îl întâlnești la intrarea în amnetie? Amneti sau Akasha aici sau Amnetie. eu că pot să intru în imaginea din mijloc, că e să le am în față și Bine. Elena, o facem altfel. Vorbim despre sălile amnete, cele din mit. da, astea sunt preluate de Anunnaki. Mhm. Cine acolo te întâlnește la intrarea în amnete? Am intrat, dar sunt cu spatele, toți. Ei sunt cu spatele. Da, nu mă văd, Suntem, am sunt, intrat la o altă vibrație. Nu mă pot percepe.
Eu sunt sfera de lumină. Ei nu îndrăznesc să se întoarcă cu fețele? Nu, să atenți pe ceea ce fac. Îi văd, au foarte mult de lucru. Ce ființă este prima care te întâmpină? Este un gardian ăsta tip câine și îl văd că stă e imens în față și mai este un corp mare. Vine să zic că e Thor, părul ăla. Este cine? Thor, cu, Thor. da, că are bustul ăla imens. Thor, așa îmi vine. Care este numele real al păzitorului acestui spațiu? Este Thor? Mm, nu, Marduk. Marduk. Ce rol are tot în sălile amnete? Aceste săli. Tot. Îl văd plimbându-se prin toate sălile. Sunt pe specializări. Sunt zonele constructorilor. O văd aici. Zonelor geometricilor. Astea, așa zis, sacre, dar văd că din ele fac tot felul de construcții și nave și văd tot felul de proiecte desene. Și despre, inclusiv, văd aici despre astea ce vor să le proiecteze în găurile, în portalurile dintre universuri, lungi paralele și jos și sus. Și văd o schiță mare. Așa. Văd partea asta de următoare, văd că e experimente genetice pe, eu zic, văd plante, tot felul ca o grădină. Știi cum e, cum zic ăștia, grădina raiului, unde s-au făcut experiențe cu Adam și Eva și cu așa, dar sunt inclusiv plantele, copaci, văd în mici laboratoare. Și aici, următoarea este o sală mică care se fac experiențe de popularizarea portalului ăsta care le faci, le deschid către anumite, că sunt cu măsurători, anumite planete. Și fac experiențe să aducă corpuri, să vadă cum se adaptează, cum sunt prototipuri de umanoizi, văd care sunt puși supravegheați și văd și astea goale, cum se zice, unde se pun sunt ca niște aparaturi ca paturile de spital, dar un pic mai diferite. Uh, Astea îmi vine informația că sunt
când cuceresc planete sau intră pe o planetă sau intră în spații, uh, sunt aduse corpurile respective, schimbate genetic și făcute, Mediu special pentru ei? da, special și transferată informația de la corpurile astea care vor să le repopuleze. Așa, văd o sală mare unde sunt multe lumini, suflete, Și totuși tot este cristale. acel adevărat sau este legat tot de sălile amnete, cele originale? Nu, de sălile amneticele originale nu este legat. Mhm, El, cel original, a fost experiment ca lumină, dar aici nu-l văd. Îi mhm. văd închisă ca într-o ca și cum e făcut partea de lumină din interiorul lui, e făcut ca un fuiur așa și strânsă, ca o spirală. Asta nu știu să explic. Așa și el aici e ca un supraveghetor. De aici îi se ia, acum văd, partea asta care iese din spirala asta de lumină, îi se ia informație și ca și cum pune informație în ceea ce se face acolo peste tot. Informația este adevărată sau este denaturată? Păi se ia informație originală și o pun o închid în structuri, că de asta văd și sala asta care sunt în față. Luminile astea sunt închise ca niște cristale, cristale. Și acolo sunt suflete care urmează să li se dea corpuri. Văd suflete și mm, ca forme de matrici, că au mai multe culori. Au lumina în interior și mai multe culori. Mai multe ca și forme sunt închise în cristalele astea. Și urmează să le dea corpuri ca să devină aici tot felul de scribi, constructori, tot felul de proiecte. Să le descarce în adevăratul sens, să le descarce informația, să folosească ei de ea. Ce anume păstrează scribul divin în înregistrările sale? Păi sunt scribul divin. Nu, că sunt mai mulți scribi aici. Sunt sufletele astea care i s-au dat corpuri, ființele astea care i se dau corpuri și sunt puse să scrie și să descarce informația. Cine sunt cei 42 de asesori în forma lor originală? Păi eu îi văd ca și nu la, la intrări în sălile astea sunt, cum le zice, câinii ăștia care sunt ca un fel de străjeri. Și tu te referi la cei care sunt corpurile astea
mari care sunt ca un fel de stăpâni și nu neapărat stăpâni. Răspund de fiecare sală și de anumit aspect. Și ei dirigează sau unde și când, unde va fi pusă și când va fi folosită informația asta. Ce este cu adevărat sala celor două adevăruri? Dualitate. Dualitatea. Că adevăr spune și unul, adevăr spune și celălalt. Și ca o jonglare între ele. Adevărul se află între dualități? Nu, cred că adevărul fiecăruia este uh, cel adevărat, dar adevărul și că dețin totul, că au senzația că dețin totul, dar de fapt adevărul se află în tot și în toate. Este ca o informație care este originală și o văd în fiecare și în orice formă de manifestare. Dar este un segment. Și adevărul e că ești interior. Și aici văd din cele două adevăruri um, ca o confruntare, împreunare. Țările la o parte au creat spectrul ăsta, cel de-al treilea mecanism, mentalul din cele două adevăruri. Și l-au pus în corpuri. Și atunci a devenit divizarea din interior și fiecare își caută adevărul. Că văd cele două adevăruri, sunt cele două dualități care aici este un tip de informație, este un tip de informație, asta e mai luminoasă și asta mai întuneric. Și întotdeauna se combat, se împreună, Se combină? da, și iese a treia sferă care o văd conul, conul și mentalul. Prima dată e și conul. Și al doilea e sfera mentalului. Ce forță conține pana lui Maat? Văd sceptrul ăsta de a domina tot. Ești ca o formă de stăpân și în el este concentrată foarte multă energie de a aduna toată informația sufletului, la le stoarce de informație într-o formă sau alta și a stăpâni lumea și a stăpâni universuri, planete, creație. Că văd în fața lui tot sistemul creației. Ce se întâmplă cu inima atunci când este cântărită? Asta este sala de judecată. Nu mai este. Deci când vii la reîncarnare, e planul reîncarnărilor. Și e sala de ca o judecată. Și inima conține, îi văd ca și unele dintre ele conțin sufletul, energia sufletului și
este analizată și dusă într-un loc anume. Deci e ca o triere. Și este energia sufletului. Nu este inima. Ce parte din ființă rămâne pentru totdeauna în amnete? Nu rămâne niciuna peste tot în amnet, în fiecare. E informația amnetii și ne ducem cu ea să rămână în sălile astea ale Anunnaki-ului pentru totdeauna. Nu rămân niciodată. Și astea urmează să fie închise, că nu mai exista energie. Este doar informația care Da, se depozitează, da? da. Și mai sunt, văd în cristalele astea sufletele care se mai închid pe mult timp, care nu vor să-și ia nicio decizie. Mai bine preferă să stea acolo și nu dă informații nici să experimenteze în încarnări, să-i traseze o linie karmatică. Și pur și simplu și văd că încep să explodeze din el cristalele astea, un fel de ca o închisoare. Cristalele astea să pognească. Și tot mai Sunt multe sufletele rebele, nu? rebele și e ca o formă de conștientizare și nu e diferență. Le crezi vibrația și le pognește cristalul ăsta. E un cristal artificial care are conductori prin el de vibrație joasă. Există o legătură între amnete și Atlantida? Da? Atunci sălile din amneti cu cele cu vibrația Terei erau deschise. Erau încă deschise. După evenimentul din Atlantida s-au închis. Atunci s-au creat sălile amnete Nu, pe Terra nu mai sunt denaturate. denaturate. Pe Terra sunt laboratoare, nu e ca un săl de amneti. Așa le zic săl de amnete, dar sunt civilizațiile astea de sub care sunt pe, cum s-ar zice, pe cristale, pe tot felul de forme ale terei și sunt iluminate artificial să-ți dea senzația că ești într-o ceva extraordinar. Ce secret al nemuririi este păstrat acolo? Să-și viața și informație. Experiența. Da, sufletele nu mai pleacă, pleacă direct în sursă, își deschid direct, nu mai pleacă prin sălile astea. Trec prin, știi, vama aia care se percepe pe înainte, Mhm. că treceau prin sălile amnete și plecau în alte dimensiuni. Nu mai așa ceva. Ce s-a întâmplat cu cunoașterea atlantă a acestei săli? E în același timp și închisă și împrăștiată. Închisă pentru că au închis informația scrisă și în, în, comprimată în tot felul de sisteme și liberă că fiecare și are informația în el. Dacă vreau accesează, dacă nu, iarăși la fel. Deși închisă și liberă într-o formă sau alta. Cunoașterea atlantă este diferită de ceea ce este acum, da? Da. Este, da, este și diferită și asemănătoare. Fiindcă pe aceleași aspecte au mers și pe, pe experimente umane, animale și tot felul de experimente și tehnologie.
Cine sunt fiii luminii care păzesc înregistrările? Fie lumini. Așa Sunt numit, câini, da, așa câinii numiți. ăștia. Uh, Fiii luminii suntem noi care avem informația, noi văd din ce este acolo. Da, mm, fiii luminii sunt ăștia, roboții ăștia bionic, tip câini. Capetele de câine, da? Sau de Da, șacal. mm, mai mult tip lup, că sunt lungi, cu botul mai lung Mhm. și cu urechile alea drepte și nu așa mari, mai mult ascuțite. Care este adevărata funcție a piramidelor în raport cu amnete? Păi acolo a fost închisă și este de desubt închisă informație care o folosesc ei ca o tehnologie, dar nu sălile amnetii. Sunt confundate, nu sunt. Da, s-a folosit ca o informație, ca un laborator, după modelul sălilor amnetii, dar nu sunt sălile amnetii. Sunt cele care sunt copiate. Ce cheie deschide poarta dintre lume? A cui? A noastră intenția. Da, le trebuie tehnologii, le trebuie cheie energetice, le trebuie simboluri încărcate, le trebuie tehnologia asta prin simboluri. Ei nu pot să le deschidă oricum. Ce sunet sau vibrație activează accesul? Ca un sunet de tren. Când trage manivela înainte de a intra în gara, Mm. ca o reclamă. Ce culoare poartă lumina din tavanul sării centrale? Văd mai multe imagini, mai spune. Ce culoare Întreba. poartă lumina din tavanul sării centrale? Păi, lumina este artificială și sunt cristalele astea care sunt prinse pe sus și luminează ele în sine, că sunt lumini originale ale sufletului. Ca misori. Câte cămări ascunse conține amnete și ce păstrează fiecare? Cum s-ar zice pe căprării, 100.000. 100.000. Sunt experimente genetice și astea la scară mică. Și întâi le fac în, în bucățile astea mici de spațiu care și le-au creat. Ce este cartea morților în plan subtil? Ciclul reîncarnării. E ca un program făcut ca o roată a încarnării, ca Ouroboros. Dar de ce este necesară cântărirea inimii? Pe cântărirea sufletului, cântărirea informației, cântărirea... Nu neapărat, inima e simbolic. Și cântărirea e simbolică. Da, dar e vorba de analiză.
E Și ca vorba de și cum extragerea informației. informație, da, din experiență care a avut-o, care vin aici, după ce ies din încarnare. Ce minciună colectivă s-a suprapus peste adevărul amnete? Ce minciună colectivă. Nu se știe să se facă distincția în ce este folosit și cu adevărat se folosește și în ce sunt sălile, eu nu văd, bule energetice originale, amnetii. Dar acolo nici nu se numesc, că mai jos, amnetii, e ca o creație. Și e copiată și nu vrea să spună că e una și aceeași acum cu Akash. Sunt două denumiri la același loc? Da, s-au reunit amândouă, înainte erau separate. Nici nu exista de fapt Akash. Exista o planetă, văd. Care este adevărul esențial pe care îl putem recupera din aceste săli? Și depinde la care te duci, tea originală. Poți te duci să explorezi, să vezi, să redescoperi, să te redescoperi, să redescoperi alte creații. Și aici ți se activează ca o dorință din ADN-ul care l-ai avut. Dai de informație pe undeva și să aprinde ca o lampă, să pulseze ADN-urile astea și te duci și mentalul ți-l percepe ca fantastic, nu ca experiența ta și că este o lume care are magazinată toate informațiile. Elena, avem noi, amândoi, aici, informație de-a noastră, depozitată, Da, prin intenție, ne retragem fiecare toată informația, unde este depozitată, la 3, 1, 2, 3. da. De ca un fum negru pe acolo că nu mai putea să-l folosească, dar era în aer undeva și ca o energie, așa zis, cenușie care o... Și nu numai a noastră, mai mulți care știu de adevăr. Și s-a eliberat, pur și simplu, a tras o sursă. Și informațiile și energia asta care e combinată. S-a dus la purificare. Care este piatra sau cristalul viu din centru amnete? Tot curgând desfăcând un capăt din ceva cu care curge lumina. Mai spune o dată întrebarea. Care este piatra sau cristalul viu din centru amnete? Asta era. Care e într-o sală goală. Așa zis, goală, fără nimic. Și deasupra este un cristal mai mic și de desubt este un cristal imens. Și a avut legătură cu cristalul din... mm, eu îl văd și uitându-mă la cel de jos, este cristalul din Atlantida, care a explodat. Și a fost dus și pus
Aici este o parte din Mamatera de informație. Este pus a fost dus înainte, adică în sala asta care este cu Akasha. Și este păzit la fiecare intrare, că sunt foarte multe intrări de câini ăștia. Le spune în un anumit fel. Elena, la 3 ne conectăm la acest cristal. 1, 2 și 3. Extragem informația din el. 1, 2, 3. Da, Informația extrasă este toată adevărată. da. Mhm. Dar de și o țină închisă și bine păzită. Să nu plece. Și s-a dus către Mama Terra. Este o Această, parte mare. inform- această Este, informație este furată de la Mama Terra, da, când s-a extrasă, spart. Da, când fără s-a spart. voința ei. Da, când s-a spart cristalul. Da. Aici au vrut să o acapareze cu totul după ce când au spart cristalul ăsta imens. O văd ca într-un cercul concentrice. Așa, știi cum sunt și este pe lângă apă. Și să intre doar prin, prin anumite circunstanțe. Asta a fost adus de Atlanți. A fost ca o combinație făcută cu cristale din Terra ca să acumuleze energie foarte mult, să o folosească ca energie, așa zis, energie liberă, în orice. Cum sunt făcute acum, zis, hadroanele alea mari, Mhm. hadronul de la Geneva, din Elveția, din Andronul, Collider. hadron, da. Uh, și acum s-a spart, efectiv s-a desfăcut și s-a scurs. În mama de la informația și-a preluat-o și a însumat-o ca... Ce a preluat-o, da? Da, Mhm. Minunat. Este supărată pe noi că deținem și noi această informație? ea nu, Mhm. altcineva. Mama Tera se bucură când deținem informații conștiente și putem să facem ceva, să se îmbunătățească ceva și să se mai desfacă din gridele astea. Dar că oricum o parte din grid să spargă. Nu se face o acțiune de asta. Ce se află dincolo de ușa, de ultima ușă, după ce se trece de judecată? Pornește reîncarnarea. Că aici e și ultima sală. Și s-a decis. Astea ai făcut înțelegerea ce tip de carne, unde vrei să te duci, din ce ți-au arătat așa. Și e ca și cum pleci pe tunelul de a te Este, duce în este karmă, gara portalului de plecare în încarnare? în carnări, da. A rămas careva părți captivate în amnete din alte încarnări ale noastre? Nu, Mhm. nu. Nici energie ca o formă de detașare profundă.
fiindcă noi suntem amplasați la energia, neapărat în energia o, creației ăștia amnetii și altă vibrație. Am făcut cândva careva legăminte cu păzitorul înainte de încarnările noastre. Bine, aici, în afară de câinii ăștia, când vine un suflet, vin cu entitățile lor care merg pe linia încarnării. Și ele sunt făcute, dar tot în planul ăsta energetic, observator, nu mai sunt active, cum s-ar zice, sunt conștientizate, sunt scoase afară și urmează să fie aduse în sursă, adică în matrice, în zona noastră originală, matricea originală. În momentul când ai spus ea, deja era când începe conștientizarea și începe manifestarea să-ți tragi, când ajunge informația minții, în astral deja s-a înfăptuit. S-a retras toată. Da, Mhm. Cum se citește testamentul sufletului în aceste săli? e vine ca sunt și ca formă de lumină și formează ca o hologramă, aia prinde memoria holograma asta și cu lumina e de corp fizic. Și îi pune să încerce, face-ți place corpul ăsta, îi pune să încerce hologramele astea, să le văd pe margine unde desenul ăla energetic, forma holografiei, să le încarce cu lumină, să le dau formă 3D. Ce este locuitorul pragului care te oprește înainte de amnete? Eu văd întâlnire cu niște corpuri și mai copii și mai în vârstă și mai mamă și în alte forme. Forme umanoide. Mai pun o dată întrebarea. Ce este locuitorul pragului care te oprește înainte de amnete? Diferența de conștientizare. Cea care este originală și cea care nu este. Și noi nu avem oprire, intrăm pe alte vibrații și culegem că de fapt nu venim să culegem informația și să eliberăm ceea ce un suflet sau altcineva vrea să elibereze și sunt ținute obligați. Și când treci pe lângă, văd pe lângă păzitorii ăștia și te duci în imaginea asta cu formele astea umanoide, familia umanoidă, efectiv treci prin tot. Ei, când ești de ei, te poți citi ca informație, mm, ca două spade. Și își deci ca un scanner citește informația, îți preia pulsul și ei hotărăsc dacă intri sau nu. Eu o să intru să văd orice. Ei se acordează cu vibrațiile tale personale și astfel efectuează descărcarea informației. Dar dacă ești cu
vibrațiile foarte înalte, Se întâmplă nu, invers. nu reușesc. Nu reușești să întâmplă invers. Se inversează rolul, fiindcă nu acceptul și tot vin. Și atunci se întâmplă invers. Ce frică primordială te împiedică să intri pe deplin în amnete? Niciuna. Fiindcă văd informația de afară, dacă este interesantă, unde sunt și săli de astea minuscule care nu ai ce să găsești. În primul rând, n-ai venit să... Nu mă refeream nemijlocit la tine sau la mine. Nu, nu e vorba de noi, e vorba de ceilalți. Și sunt duși. Deci când vin, li se pune ăstea, simbolul săbile din masonerie și sunt conduși într-un nivel sau altul. Sau dacă nu, sunt expulzați. Ce dar primești atunci când inima ta este declarată ușoară? Ai devenit liber. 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 Ți-ai transformat. Și când vorbim la sălile din Amneti, când e ușoară, văd că te eliberezi, e numai informație și nu este încărcătură. Și cu cât este aici mai grea, este încărcătura multă și o pune ca la un dispozitiv de descărcare a informației, energiei. Că când este grea fizic, e și încărcătură din timpul vieții, emoțională. Și asta e puternic mâncare pentru ei. Cum arată copacul vieții din grădina interioară a amnete? E- Informația este și sus, este și copacul cu rădăcinile, știi, și una și în alta. Și în mijloc este montat acolo. Este vorba de câte încarnări ai și rădăcine sunt câte energie și la ce este legat. E informația ta de experimentare în universul ăsta. Ca și cum un ciclu mare de terminarea reîncarnărilor. Că ei știu că ușor, ușor pleacă, dar când pleacă ea cu totul cu ei. Cum se leagă sălile amnete de rețeaua telepatică a Pământului? Mai multe imagini. Plec prin ele. Mai spun o dată. Că s-a de multe imagini. Cum se leagă sălile amnete de rețeaua telepatică a Pământului? Prin încarnări. Legea încarnărilor. Fiindcă memoriile sufletelor sunt acolo și corpurile cu sufletele sunt aici și că e formată ca o rețea. Ca o rețea e formată. Și implicit vor să fure, acum nu prea
se mai poate prea mult. Vor să fure informația și experimentelor și eu văd câmpurile astea ale terei să le descarce. Și tehnologic nu mai este rețeaua reîncarnărilor. Nu este rețeaua în timpul vieții când sunt mesaje, sunt telepatice. Și văd că sunt programate într-un timp și spațiu în funcție de cum um, văd legătura asta cu soarele, lumina asta. Da. Ce informație este atât de periculoasă încât nu poate părăsi niciodată aceste sfere? Mm, atât de periculoasă. Că ființele umane pot vedea totul și că pot desface totul. Tot pot desface. Și levagă tot felul de informații eronate să rămână limitate în programe, să nu-și ia puterea mâinii. Bine, Elena, acum la 3 mergem în sursa primordială. 1, 2, 3. Ne sincronizăm a 3 cu codurile originale, cu matricea originală a fiecărui din noi. 1, Da. 2 și 3. Acum mergem la 3 spre adevăratele săli amnete. Mhm. 1, 2, 3. Ne-am propulsat în 11 direct și în 12. Așa. E altă vibrație, altă e libertate. Putem intra. Da. Nu este nimeni, însă și este vibrația care te închide și nu poți să intri. Mhm. Nu este ca cineva să păsească o ușă sau... Mhm. E vorba de vibrație. Ai vibrația, intri, că e setată prin intenție și nu... Mergem la 3, la cristalul principal al sălilor amnete originale. 1, 2, 3. Da, Ne conectăm la 3 și extragem informația, toată informația. 1, 2 și 3. Am reușit. da. Mă uit Turnăm, aici cum se duce și cum se împrăște toată lumina și energia. Se duce în sursă și suntem prin sălile astea imens. Adică imens, e ca într-o energie așa, când apă, când aer, când se schimbă conformația, animalele, plantele, copacii. Da, Elena, în aceste vibrații înalte. mm, Îți spun că am ajuns la finele sesiunii. Mai întâi formez o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3. O informez cu rezultatele din această sesiune despre adevărul legat de sălile amnete. 1, 2 și 3.
și o expediez către toți cei ce își doresc să-și ridice nivelul de conștientizare. 1, 2 și 3. Da, Acel foarte interesat de cercetările noastre a primit și el informație. da, Este bucuros. da, da, da. Bine. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursă primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Da, sunt așa, ca și cum plutesc. Mhm. Bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la meserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!